Toamna nu înseamnă doar frunze ruginii și ceaiuri calde, ci și momentul perfect să scoatem arsenalul pentru grădină. La Bifesim, printre canapele și decorațiuni, am descoperit un stand unde gazonul, gardurile vii și crengile rebele devin subiecte serioase de discuție, iar uneltele potrivite pot fi mai cool decât o nouă piesă de mobilier. Lângă noi este Diana Gâdea, arhitect peisagist. Diana, ce facem aici? Că suntem într-un stand care este adresat cu precădere bărbaților. Păi dacă nu avem de ales, trebuie să facem noi întreținerile de toamnă, toaletările, tunderile de gazon și așa mai departe și le și recomandăm bărbaților, dacă putem și suntem în măsură să le facem câteva recomandări de drujbe, de Mașini de tăiat iarba. Da. Foarte potrivită pentru toaletări. Mai devreme erau niște doamne care chiar au spus că se uită să găsească scula sau unealta potrivită pentru soțul lor. Adică nu este doar pentru doamne, este și pentru domni. Și dacă mai credeți că sculele electrice sunt rezervate doar domnilor, realitatea e alta. Ia spune-mi, tu folosești aceste scule? Eu în primul rând le folosesc pentru mine, le folosesc personal la mine în grădină, pentru că treaba trebuie făcută și atunci nu mai așteptăm după bărbați să o facem. Dar cel mai important, o recomand clienților mei și o recomand și echipelor cu care lucrez, adică grădinarilor, să le aibă în dotare în momentul în care încep toaletările de toamnă. Trebuie întotdeauna, zic eu, că atunci când predăm un proiect, să știe omul și cum o întreține singur, că poate nu ne permitem întotdeauna să plătim un grădinar sau să avem o echipă care se ocupe de întreținere. Dar care este kitul de bază pentru grădină? Exact ca la garderobă, câteva piese care nu se demodează. O să avem întotdeauna un gazon pe care trebuie să-l tundem și dacă, să zicem, spațiile nu sunt foarte bine delimitate, o să avem nevoie și de un trimmer exact, manual, de tuns în jurul copacilor sau în anumite zone de plantare. Apoi vom avea nevoie de o sculă cu care să tundem gardul, acum depinde foarte mult cât de mare este gardul nostru, dacă este suficientă o foarfecă sau este nevoie să ne ducem către o drujbă. Doamnele sunt primele la testat sculele de grădinărit și devin piesele de bază în garderoba oricărui gospodar sau gospodină. E ușor de ținut în mână, e ușor de transportat, e ușor de depozitat. Și asta ne interesează. Și cred că mai au un avantaj, bateriile cu care să avem acumulator, exact, pe care îi încărcăm. Dacă rămânem fără baterie, imediat punem la loc un alt acumulator și rezolvăm problema. Eu știam că bateriile de la asta se pot folosi la... În general, la sculele lor. Așadar, toamna asta, fie că ești arhitect peisagist, fie că doar vrei să tunzi gazonul, uneltele potrivite îți fac viața mai ușoară.